Tu știai cum se folosesc pigmenții neon în manicura Deep Powder? Haideți să-ți arăt cât de simplu e. Am aplicat 2 straturi din Neutral Light, care este un alb lăptos, iar apoi cu o pensulă mi-am aplicat pigmenții doriți pe toată suprafața unghiei. Mă folosesc de toată pensula. Acest model este foarte potrivit atât pentru vară cât și pentru primăvară. Și mă asigur că am pigment peste tot. Aplic încă un strat de alb lăptos. Activez. După ce am activat, finisez unghia, activez din nou, aplic luciul. Iar pentru varianta de finish mat, doar mătuiesc luciul cu un buffer foarte fin. Și acesta este modelul.